Vertebrate: clasa mamiferelor, ordinul Copitatelor, familia Bovidae, zimbrul sau bizonul european. Bizonul este un gen de animale erbivore masive din categoria rumegătoarelor, aparținând familiei Bovidae, care a fost în trecut foarte răspândit ca animal sălbatic în regiunile emisferei nordice. Singurii reprezentanți în viața ai bizonului le reprezintă cele două varietăți ale sale, bizonul american și cel european, adică zimbrul. Zimbrul este una dintre cele mai amenințate specii din lume, fiind încadrat științific în categoria speciilor vulnerabile. În prezent, există mai puțin de 2000 de exemplare libere de zimbru în Europa, iar populația totală este aproximativ de 5000 de exemplare. Ultimul zimbru din Moldova a fost ucis în 1762, iar în Transilvania în 1790. În estul Europei, zimbrii erau proprietatea regilor poloni, lituanieni și țarilor ruși. În 1927, mai puțin de 50 de zimbri au mai rămas în lume, toți în grădini zoologice, ultimii zimbri în sălbăticie fiind uciși de braconieri după Primul Război Mondial. Zimbrii au fost reintroduși cu succes în sălbăticie începând cu anul 1951. În 2000, specia a numărat 3600 de exemplare, toate fiind descendente din doar 12 indivizi. Din acest motiv, zimbrii actuali au o diversitate genetică limitată, fiind foarte vulnerabili la boli. Zimbrii au fost reintroduși în România în anul 1958, când primele 2 exemplare de animale au fost aduse din Polonia și ținute într-o rezervație din Hațeg. Ideea zimbrilor în libertate pe teritoriul României s-a născut abia în anul 1999. În 2003 au fost aduși 15 zimbri din vestul Europei, pentru care a fost amenajat un țarc cu o suprafață de 180 de hectare. În acest loc, zimbrii trăiesc în semi-libertate. În martie 2012 au fost eliberați 5 zimbri din Parcul Național Dragoș-Vodă. Ei sunt monitorizați în permanență. Acum sunt peste 200 de zimbri în libertate, cea mai mare populație de zimbri pe care România a avut-o în ultimii 200 de ani. Teritoriul zimbrilor poate ocupa și 200 de kilometri pătrați. Unele turme preferă pajiștile și poinele din pădure, păduri de foioase și mixte, dar nu păduri de conifere. Altitudinea optimă pentru zimbri este în jur de 800 de metri. Zimbrii evită zonele cu umiditate crescută și resurse reduse de apă, condiții adverse de pășunat și căutare, pantele abrupte și zăpada înaltă. În timpul iernii, zăpada îi împinge pe zimbri înspre văi, unde pot dezgropa hrana cu copitele. Zimbrul este cel mai greu animal european de pe uscat. Un zimbru are lungimea de 2,9-3 metri și o înălțime de 1,9 metri, cântărind de la 300 la 920 de kilograme. La naștere, vițeii cântăresc între 15 și 35 de kilograme. Zimbrul este mai înalt, dar mai puțin masiv decât ruda sa apropiată, bizonul american, și este și mai zvelt, având o constituție fizică mai atletică, care îi permite să fie mai agil. Zimbrul are de asemenea blana mai scurtă pe cap, gât și picioarele anterioare decât bizonul. Coloritul este mai uniform, brun închis, bizonul având de regulă capul și gâtul mai închise la culoare decât restul corpului. Părul este în general lins, dar mai lung în partea anterioară a corpului, pe gât și pe cap, unde se prezintă ușor încrețit. Sub maxilarul inferior și pe gât prezintă barbă. Coarnele sunt persistente la ambele sexe, lungi de până la 45 de centimetri la mascul, iar cozile proporțional mai lungi decât ale bizonilor. Anatomic, zimbrii au 14 perechi de coaste, pe când bizonii au un număr de 15 perechi.
Zimbrii trăiesc în grupuri mixte de 2 până la 30 de exemplare. Dimensiunea turmei depinde de factorii de mediu, mai des fiind întâlnite turmele mari, permițând astfel să se protejeze mai eficient împotriva prădătorilor și să-și crească puii în siguranță. Comportamentul lor social este complex, turmele fiind conduse adesea de femelele cele mai în vârstă și experimentate. Doar taurii bătrâni trăiesc izolat. Grupurile acestora sunt mai mici decât cele mixte, constând în medie din 2 exemplare. Sunetele scoase de zimbrii sunt mugete profunde sau mugete mai ușoare de chemare. Mirosul și auzul zimbrilor sunt bune, dar văzul este slab. În captivitate, durata de viață atinge 30 de ani, dar în sălbăticie este mai mică. Anii reproductivi sunt cuprinși între vârsta de 6-12 ani la masculi și 4-20 de ani la femele. Perioada rutului are loc din august până în octombrie. Femelele au o perioadă de gestație de 264 de zile și de obicei dau naștere la un vițel. Zimbrul este un animal rumegător și consumă atât iarbă cât și fibre. Sistemul digestiv al zimbrului necesită hrănire regulată, întreruptă de pauzele de odihnă și de rumegare. Puii consumă zilnic 8,5 kg de mâncare, în timp ce adulții pot mânca chiar și mai mult de 30 de kg în fiecare zi. Zimbrii pășunează pe jumătate, în sensul că pe lângă cele 200 de specii de plante pe care le paște, mai consumă și scoarță de copaci și crengi în funcție de sezon. Zimbrii trăiesc în pădure având foarte puțini dușmani naturali. În situații de excepție, ursul și lupul pot fi potențial prădători pentru exemplarele slabe și izolate, precum și pentru viței. Știați că, chiar dacă sunt asemănători ca aspect, zimbrii nu sunt aceeași specie cu bourii, simbolul Moldovei fiind bourul și nu zimbrul. Zimbrul este simbolul național al Belarusului.